filtrele astea. Ai nevoie de Fairvex. Fairvex. Și te întorci la ce contează. Știi? Numai în povești găsești un gust atât de bun ca noul Fruity Fresh de struguri albi. Fruity Fresh, mai tânăr, mai efervescent. R is for Rasperini, Rabbitini, ba, ba. Letter S is for Salamino Pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino. Fotbal, filme, știri și documentare în exclusivitate. Toate în același pachet. Treci pe DigiTV și ai peste 90 de canale TV digitale la 29 de lei pe lună. Băi, de acolo! Nu mai au ciocolată pentru a face cereale Ciocapii? Ok, le vom duce noi! Oh, nu! O furtună de nisip! Trebuie să protejăm ciocolata Ciocapii! Ai grijă, Pico, vine! Aș face orice pentru Ciocapii! Pico! Misiune îndeplinită! E nevoie de foarte multă ciocolată pentru a face Ciocapii! De la Nestle, cu multă ciocolată! Înlocuiește vechiul cu noul pentru un mediu mai sigur. Vino la Domo cu mașina veche de spălat, indiferent de marcă, și ai 10% reducere la achiziționarea oricărei mașini de spălat Indesit. La Domo ai garanția că alegi bine. Noi lucrăm, tu bucură-te de viață. Domo. Pentru acasă. Bunii se mișcă mai ușor. Oare de ce? Dintre opțiunile existente pentru ameliorarea durerii articulare, a ales beneficiile unui gel. Voltaren Forte acționează eficient la locul durerii și tratează inflamația până la 12 ore. Voltaren Forte, pentru o zi fără durere. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Păr hrănit, culoare mai bogată. Hei, parcă ai vorbit despre culoarea mea. Dar o pot spune și despre blondul meu pretențios. Și despre toate nuanțele Color Naturals. Uleiurile de măsline, avocado și karité hrănesc părul pentru o culoare bogată și mai strălucitoare, chiar și la 3 săptămâni după vopsire. Blondul este mai strălucitor. Șatenul este mai bogat și niciun firal. Păr hrănit, culori mai bogate, pentru mai mult timp. Color Naturals, alege din peste 30 de nuanțe. Garnier. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de lichide. Echipele rănite se sparg să supraviețuiască, dar cu trădătorii din prima linie e tot mai greu să reziști. Atacuri dezlănțuite. Vineri la 21:30 pe Dolce Sport 1, Saint-Étienne Lille. Duminică la 18 pe Dolce Sport 1, Toulouse Monaco. Iar la 22 PSG Nantes. Ligue 1, Revoluția. Ligue 1, Saint-Étienne Lille. Mâine la ora 20 fix. Numai pe Jetix Sports 1, Etnosports 2, Retele 2 și Agro TV. Ligue 1, Toulouse AS Monaco. Luni la ora 20 fix. Pe Jetix Sports 2, Retele Sport 1, Pro 5 și Etnosports Mix 4. Ligue 1, PSG, Nantes. Marți la ora 20 fix. Numai pe Jetix Sports 3, Retele Super, Etno 4K, Taraf TV și Etnosports PPV1. De cealaltă parte a soarelui există o lume în care oamenii sunt proscriși, iar mutanții la putere. Din păienjenișuri de aventuri și fantastice povești vine un erou care își urmează destinul încă o dată. O nouă istorie începe. Ți se va tăia răsuflarea. Spider-Man Unlimited. Weekendul acesta la 10:55 și 16:55 la Jetix. Ordin pentru Final Four. CSM, treci donul. O țară întreagă așteaptă minunea.
pentru România. Rostov-Don, CSM București. Vineri, ora 18, în direct pe Dolce Sport. Victorie pentru România. Rostov-Don, CSM București. Vineri, ora 18, în direct pe Dolce Sport. Victorie pentru România. Rostov-Don, CSM București. Vineri, ora 18, în direct pe Dolce Sport. Handbal feminin Rostov-Don CSM București vineri 11 octombrie la ora 12 fix numai la Jetix Sports 3. Când călătoria e exotică și comodă, cumpărăturile sunt colorate și moderate, mărunțitul e ager și minuțios, friptul e elegant și zemos, gustatul e divin sau piperat, atunci nu poate fi vorba decât de rețete rapide. Rețete rapide cu meri-beri, de luni până miercuri de la ora 14:45 de minute, numai la Jetix Fabric. Se bat pentru supremație. Finala Fed Cup, Franța-Cehia, în direct și în exclusivitate la Dolce Sport. Sâmbătă de la 5. Tenisat, Shanghai Masters turul 2. Duminică la ora 4 fix. La Jetix Sports 2, Etno 4K, Etno Sports pe PV3, TVR1, Pro TV și RTL Sport 4. Tenisat, Shanghai Masters turul 3. Astăzi la ora 4 fix. Pe Jetix Sports 3, Etno 4K, Antena 1, Etno Sports 1, RTL Super Pro 2, România TV și RTL Sport. Tenisat, Shanghai Masters turul 4. Marți la ora 4 fix. Numai la Jetix Sports 4, Etno Sports 3, Prima TV, Agro TV, Loc Sport 2 și Pro 5. Tenisat, Shanghai Masters sferturi. Miercuri la ora 2 fix. Numai pe Jetix Sports 5, Etno 4K, Antena 3, RTL FM, TVR 3, Etno Sports 8 și Loc Sport 3. Etno 4K, Antena 3, RTL FM, TVR 3, Etno Sports 8 și Loc Sport 3. Frumoase, bune. Așa aruncă cea mai bună jucătoare din lume. Și greu de ratat. Simona Sabine. Știrile zilei pică la fix în fiecare zi. De la campionii lumii la echipa ta preferată. Strângem toate informațiile tari și vi le aducem din oră în oră. Știrile DigiSport. Știrile DigiSport în fiecare zi la ora 4. Numai pe Jetix Sport 1 și Cartoon Network Sport 13. Adam Savage is building the most awesomest things ever. Mad Max Battle, Excalibur, and it all kicks off with Iron Man. Brand new. Savage se întoarce, de miercuri până duminica, de la ora 10:30 de minute, numai la Jetix Documentare. Jetix te invită la Întoarce, de miercuri până duminica, de la ora 10:30 de minute, numai la Jetix Documentare. Jetix te invită la cinematograf. Hai să vezi magia! Vino la distracție! Nu pierde acțiunea! O samba Jetix a filmelor! Prinde ritmul!
Vino la cinematograful Jetix, duminica la 17:20, numai la Jetix. Acest program poate fi vizionat de copii în vârstă până la 12 ani numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului, sport.